Vorbesc astăzi despre cum trebuie să ne poziționăm pe piața de capital pentru a minimiza riscul. În piețele financiare nu vom putea niciodată să eliminăm complet riscul, dar îl putem reduce la cote rezonabile. Haideți mai întâi să vedem o scurtă analiză a pieței și revenim. Vă salut! Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Fac acum o scurtă analiză valabilă pe 5/3/2024, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Rata dobânzilor de politică monetară rămâne deocamdată neschimbată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Puteți observa pe harta din spatele meu ratele dobânzilor pe tot globul. Cu cât albastru este mai închis, cu atât e mai mare rata dobânzii în acea zonă. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 56%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media pe 200 de zile este deasupra mediei 66,6% și sub medie 33,4%. Vedem astăzi în calendarul economic cum va ieși raportul ISM Services PMI. Este un sondaj a aproximativ 300 de manageri de achiziții. Dacă acest raport este peste valoarea de 50, arată expansiunea industriei în SUA. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. Indicele volatilității VIX la 9 zile a avut niște spike-uri, dar încă se află în același range de nivel scăzut unde stă din noiembrie 2023. Indexul Fear and Greed este la 79, o valoare ce indică locomie extremă în piețele din America. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Indexul S&P 500, ca și indexul tehnologiei Nasdaq și indexul Dow Jones Industrial Average sunt la maxime istorice și în ultimele zile consolidează. Indexul companiilor mici, Russell 2000, crește, dar mai are până la a egala maximul anterior din 8 noiembrie 2021. Fed menține rata dobânzii monetare la un nivel destul de ridicat și scade masa monetară aproape săptămânal, adică quantitative tightening. Să revenim la subiectul episodului. Scopul este de a oferi o prezentare detaliată și cuprinzătoare despre poziționarea investitorilor în piața de capital pentru a minimiza riscul pe portofoliu. Una dintre strategii este diversificarea portofoliului. Asta presupune să investiți în diverse clase de active, cum ar fi acțiuni, obligațiuni și imobiliare. Alegeți companii din diferite sectoare economice și diversificați geografic portofoliul, adică alegeți companii și din alte zone, nu doar România sau doar America. Investiți pe termen lung și ignorați fluctuațiile pieței pe termen scurt. Concentrați-vă pe creșterea pe termen lung a companiilor în care investiți. Reinvestiți dividendele pentru a amplifica câștigurile și a beneficia de dobânda compusă. Managementul riscului se face prin utilizarea strategiilor de protecție. Putem utiliza opțiuni put, ordere stop-loss și hedging. O modalitate simplă de a diversifica portofoliul este prin investiții în ETF-uri și fonduri mutuale. Ele oferă expunere la o gamă largă de active și sunt gestionate de profesioniști. Pentru a minimiza pierderile este important să alegem companii solide. Analizați fundamental companiile în care investiți. Pentru a înțelege ce presupune asta, vă invit să vedeți episodul trecut. Alegeți companii cu o conducere competentă, o poziție financiară solidă și perspective de creștere bune. Evitați companiile cu riscuri ridicate, mai ales dacă nu se încadrează în profilul dumneavoastră personal legat de toleranța la risc. Se recomandă monitorizarea constantă a portofoliului. Urmăriți performanța investițiilor și reechilibrați portofoliul periodic, măcar anual. Ajustați strategia de investiții în funcție de schimbările pieței. Cea mai importantă este educația financiară. Învățați despre piața de capital și strategiile de investiții. Citiți cărți, articole și bloguri financiare. Poate dura ani până să se clarifice noțiunile financiare învățate. Participați la cursuri și seminarii. Chiar ajută. Este recomandat să vorbiți cu un consultant financiar. Acesta vă poate ajuta să creați un plan de investiții personalizat și să evitați luarea unor decizii impulsive. Nu există o garanție a succesului pe piața de capital. Chiar și cu o strategie bine definită există riscul de a pierde bani.
Este important să investiți doar sume pe care vă permiteți să le pierdeți. De exemplu, un investitor care dorește să minimizeze pierderile pe piața de capital poate alege să investească 60% din portofoliul său în acțiuni, 30% în obligațiuni care sunt mai puțin volatile și 10% în imobiliare. De asemenea, poate alege să investească în ETF-uri care urmăresc indici majori, cum ar fi S&P 500. Investitorul poate utiliza opțiuni put pentru a se proteja de scăderi semnificative ale pieței. Este important ca investitorul să monitorizeze constant portofoliul și să îl reechilibreze periodic. Există o serie de strategii pe care le poți folosi pentru a te poziționa pe piața de capital și a minimiza pierderile. Diversificarea portofoliului, investițiile pe termen lung și educația financiară sunt elemente cheie pentru a avea succes pe termen lung. Se pot utiliza instrumente derivate pentru a ne proteja împotriva riscului de scădere a prețurilor, a ratei dobânzii sau a volatilității. Activele cu volatilitate scăzută tind să fie mai puțin riscante. E vorba despre obligațiunile de stat, obligațiuni municipale, obligațiunile corporative cu grad de investiție și acțiunile blue chip. Voi continua să postez 2 relatări pe săptămână pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație utilă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Mai nou, dacă doriți, puteți să-mi lăsați adresa dumneavoastră de mail pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!